Salut și bine am găsit un nou clip. Ce prost de beau cu capul de tera. Intro foarte frumos. Deci dacă faci un veciu, mă apuc de YouTube. Vezi? Dacă e car pe un veceu. Hai să vedem. Mă apuc de YouTube. Da, De pe tabletă cealaltă. Că na. Pe oricum te-am Era să-mi iau o plată acum de vreo oricum ai spus că te-am pus de YouTube. Vedem. Vedem dacă e car pe un veciu. Du-te mă mai în viață. Da, mă duc mai cu viața. Nu e car pe un veceu. Cum creu. Deci nu ți se apucă Alex de YouTube. Ba, mă apuc oricum văd eu. Fii atent, dacă găsesc carchiul într-una din sertare, da? Păi da, o să le găsești pe cel de jos. Bă, încercăm să facem shotgun-ul. Da, chiar, bă. Am scăpat din casă, hai să vedem ce se întâmplă că fac shotgun-ul. Exact, mă facem acest să găsești carchiul. Dacă să găsesc. Te vezi? Te-a pus de YouTube. Nu văd eu. Special kill. Mai bun, special. Mai îmi trebuie o bucată de shotgun și nu am. Am carchiul. Totul fain frumos. Las acolo carchiul un moment, da? Moment. Ce te-ar putea da din carchi? Ce mă? Ce te-ar putea oare da din carchi? Fiindcă mașina probabil ciocanul, Hammer-ul. Nu sunt sigur. Tot să iau întâi carchiul și după aia asta, mă rog. Încearcă să faci shotgun, nu-ți vedem. Nu stărăm nimic pe aici. Ce? Nimic. Aici e nevoie de pe bloc, ok? Deci pe bloc eu ți-l trebuie și ca să ieși din casă, dar și ca să ieși cu mașina. De asta e nașpa. Am primit un mesaj. Wow! Nu știu carchiul. Poate e Hammer-ul. O să joc normal, o să încerc să fac shotgun, dar joc normal, adică nu. Aici Eu pot. putea fi parte shotgun afară. Oare uța cu bunicuța? Nu știu. Dar vorbește mai mult, că îmi place cum vorbește. Bine, Alberte, voi vorbi cam... Du-te, dă-i drop în spate la carghi și tu te duci la mașină. E pentru ce să fac acum? Ca să o ademeni. Vreau să stai pe film să văd ce era. Adică ciocanul. Ce copitori ești, mă. Au făcut gălăgie? Da. Eu n-am auzit. Vedeți în următoarea. Mai încet. Perfect. Hai și luăm de Huawei, by the way, băieți, nu v-am zis chestia asta. Uite bunic, uite babareta! Babareta! Puteți să scap din casa și pe Huawei, bă. Uite-te unde s-a dus babareta aia slabă, că n-ai dropat-o chiar bine. Muie-te, dracu. Stai încă două, că le prinde. Alex se apucă de YouTube, bă, vă dați seama? Cred. E, nu că crezi că te apuci, că... N-ai dropat-o bine, trebuie să dropezi. Mai stai puțin. Ce dracu spui, mă? Hai, mă, babareta, hai, du-te la păla. Și eu Stai pregătit, mai băgăm. pregătit, mă. Pregătit. Nu trebuie de faci chestia asta. Camerul? Eu sunt boss. Boss. N-ar putea fi ăla... Următoarea parte e shotgun. Nu mai interesează. Și următorul videoclip încearcă Albert să iasă din mașină, bine? Doamne, să iasă cu mașina. Da, o să încerc, habar n-am dacă o să fie pot, dar o să încerc. Vedem. Că nu e așa de greu din câte mă dau, trebuie să pun bărsit. Pot? Păi și spawn-ul ăsta e bun, ce drept. Ce trebuie acum? Asta e și bun. E moartă bunica asta, e cam. Da. Uite-te în sertare. Da.
Trebuie crossbow kill. Și nu știu unde este acel crossbow. Nu știu. Păi ia-l. E weapon kill. Păi și da șocanul aici. A, uite încă. Partea de shotgun, ia-o, mă, că acum e important să... Stai puțin. A luat șocanul aici. Intru înapoi, oare bunica s-a spawnat? N-are cum. Păi de unde știi că n-are cum? Ce cum e jocul ăsta? Să vezi că o să dăm asta, nu scrie. O să vină de aici, cum pare eu. N-are cum să vină de aici. Da. Că e tunel, ăla. Ce știe, mă, Alex, nu el. Un cubutor de shotgun și-l fac. Că se spawnează fix aici. Ce putere are să o demeni acolo? Cu ce? O să fac un test dacă s-a trezit. Pentru că știu. Gata, am dat piciul. Agenda. N-am cu ce să adivinez acolo. Păi, ți-a rămas carchiul. Da. Am să mă să iau o ripă în chiu, numai să spun și mi-e prost loc, frate, mă jur. Tu vei lua să vină la cap. Să aud. Unde voi? Eu nu văd. Aici nu văd. Păi invizibilă? Da, că e invizibil dacă e. S-a băgăit și mi-a pus capcana mai sus decât trebuia. Poate e proastă. E pasă de securitate. Păi proastă. Nu am făcut gălăgie căcatul ăla. Oricum nu intră pe gazul și știi. Ba, taci mă din gură că intră. O să vezi tu că intră. Că băi pe... Dacă nu intră, Nu a fost cum... Asta e momentul de adevăr. Dar nu să intre clar. Că e gazul și uite repede de data asta. muca. Ca mâini. Dar nu vine, nu vrea să vină. Cam speriată. Te sperie, tine. Nu vrea să vină. Cum aștept. Aud. Uite. Ce porninte să mi se promie. Stai, nu ieși încă. O să vezi că o să intre. Hai că e proastă. Deci gazul nu adorme. Hai pe și după eu uit. Deci ce zici că nu intră sau cum că nu? Nici eu n-am auzit bine. Să caut pe aici, aici am verificat. Furici, astea pentru mașină. Încă o parte de shotgun, încă o parte. Mă rog, acum am întâlnit să iau crossbow. Uite, caut în sertare. Nu vă spun, n-are cum să zic că am făcut. Tu ți-a crossbow, acum am Da. încerc să o dor. Asta e ce nu e important momentan. O să dau jos rubelnița. Bă, ce e acolo, mă, domnule? Că bunica nu are cum să zici. Să fii trezit, nu? Nici n-are. Când ai jos crossbow, părerea mea este iar. Și benzină acolo. Acum eu crossbow. Iau crossbow. Crossbow. Așa. Pun aici, cel mai sigur.
Nu, păi îl iei și la o amortizezi pe bunica. Păi... Da, asta e foarte bun. Te duci la urs. La ce urs? La Slenderina. Ce? Bă, tu nu te mai uita la mine, tu concentrează-te acolo. Nu te du așa. Da, și pe cum să te... Așteaptă acolo, mă, când se spawnează, merge pe acolo. Haterii se bagă în Bă, dar, bală. bă, ce faci, mă? Așteaptă să se... Te aștept. Păi, dar trebuie să aștepți acolo, că ea Oi, când se de spawnează, copul și de vine pe zilele acolo tale. prin ușă, nu? E pe afară. Lasă-mă încă să schimb mapa așa. Nu mă să dau aici. Nu, vine pe scurt, bă, da. Hă? Că ea oricum când se spawnează, merge pe acolo, deci... Sau, sau. Ia uite. E bunicuță rea. E prostă, nu că ea. Dar de ce? E ce? Vreau să te omoare că... Practic, de ce duci crossbow? Păi, îl duc aici. Dai, drop, mișcă-te repede! Păi, repede și mă și mișc. Scoate să belniță din cur. Nu, du-te pe unde se spawnează bunica. Unde se A, spawnează da, bunica? ești nebun. O să-i fac plinul la mașină, sincer, nu știu ce, dar... Ole! Nu, trebuie deadlock-ul. Habar n-am ce acolo, ce o să fie Trebuie aici. încă o parte de shotgun, unde ar putea fi. Am terminat cu șurbenița. Păi, încă o parte, mă, încă o parte e shotgun. Băi băieți, și după aia Albert va vrea să pornească mașina, să vezi cum pleci cu mașina. Du-te în playhouse, la playhouse key. La Playhouse. La playhouse key, uite așa. Pic, bă, pic, dă-mă direct. Și mă duc să... Pic, foto. Nu mai jura. Gata. Nu mai jura. Bă, pe bune, nu mai jura. Du-te ciordește bărsidul. Duc la proasta asta. Ce e acolo unde nu puteam eu să-mi nimeresc cu crossbow? Ce era acolo? Du-te. Nu, nimic, forță. Forță! E numai aia de Chris care nu mai contează. Poftim? E doar aia de Chris care Da. Ce-i? Cutting. Eram sigur. de bun. Păi puteam să-l jur, adică e bun. Bă, stai, trebuie să mă uit, am faci film. S-ar putea să dau pot în bot cu bunica, s-o trezit, bă. Da, s-a trezit. S-o trezit. După calculele mele, bunica ar fi să se trezească în câteva minute. Și după calculele... Dar vine aici, că poate nu te auzi. Tu vezi pe ceacuș? Să văd să treacă bunica. Unde-i crossbow? Da, Crossbow-ul sus unde vrei acolo. să treacă, mă? Zic că v-am făcut gălce. După calculele lui Alex, ar trebui să o arunci jos. Nu. Nu acolo, mă. De ce? Pentru că... Ia uite-o. Proastă. Era tată. Dacă se duce pe acolo... Ar mai trebui să te lași omorât. Pe Ilma pe acolo se poate zice. Da, Da, ar trebui să te lași măcar omorât. să se ducă acolo, știi și eu. Aș putea lua de mine acolo. Păi vrea da, să se asta ducă. Dar îmi trebuie cutting player-ul. Sau după aia vin și tu. Și atunci, am o idee. Am altă idee. Așa, eu o să vin acolo și eu mă duc la crossbow. Da, bă, și asta putea să spună capcane că ai mai chemat-o decât era tata. Pe adormă să la crossbow. Dacă îi era tată, ea îi era tată. Ia crossbow rapid. Pune masa. Nu mă stai că am făcut grăgire acolo, atunci. Să vină. Shot! Oh,
Mamă, vine de acolo! Păi da, că e ea. Eram sigur că vine. Ce trebuie să faci acum? Să mă duc să iau cutting pliers-ul. De... Să tai curentul de aici. Da, și iau acolo de la... Mamă, Albert, ești pro player, ești prost. Sunt pro player, ești neprost. Bă, unde e cutting pliers-ul, mă? Păi du-te mai sus că nu Hai de fapt, da, aici. Aici. Bine că sunt ambele una lângă alta. Da, bine, targetul meu e de să fac shotgun-ul, dar... Nu știu unde o fi shotgun-ul. Deci la ușă. Fac. Bun, ciocanul, unde am lăsat ciocanul? Mă rog, o să las asta aici, că am terminat cu cutting pliers. De fapt, nu mai trebuie să în pod. Da, să-mi poate. Să oprești ventilația. Bă, uite, uite, m-a apucat ai shotgun. My God. Ce mă, ce se întâmplă, mă, dacă faci shotgun-ul handicapat? Gata, mă, shot. Ia gloanțele, gloanțele. Un glonț. Mulțumesc, mă. Hai, mă, să văd ce se întâmplă, mă. Uite-l du așa target, să vezi că mori. Fac gălăgie acolo. Nu știu ce se întâmplă cu shotgun, dacă dau una cu shotgun la bunică. Oricum trebuie să închid video. Da, nu... Băi băieți, acum testăm shotgun-ul și închidem video-ul. Da. Că e puțin cam lung. Nu neapărat, dar trebuie să testez shotgun asta. Că poate doarme, poate nu. Zic o doar în 3 minute. 3 minute? Eu zic omoră-te sau capitale. E cam simplu de făcut. Dropează-l și... Nu știu ce să faci, că e risc acum să te duci. Nu, bine, hai că vă da, îmi spune ceva, mă. Da, ce bine sună când se uită. Bun, acum trebuie să vină. Păi Stai, nu te mai mișcă așa. Trebuie să... Bine că ai făcut shotgun-ul. Acum trebuie să vină. A, 2 minute și 30 de secunde. Păi vezi, stai să fac și plinul la mașină. Așa, nu aici. Pune cazătea. Băi băieți, am testat shotgun-ul. Este bun, da, totuși 2 minute și 30 de secunde. Plus 30 de secunde. Următorul episod la Albert, eu zic, Să scap cu mașina, o să-i fac plinul acum. După aia să scape cu mașina, îți va trebui mașini partul și după aia puzzle-ul, care puzzle-ul este foarte greu de făcut. Corect. Gata, am făcut. Dar puzzle-ul cred că chiar ultimul că e greu de făcut. Băieți, dar shotgun-ul cum că e așa OP, doar 3 gloanțe le folosești și Ba gata. nu, sunt mai multe gloanțe, hai să vedem. Și așa știu că sunt mai multe gloanțe. Dispare gloanțul, da. Nu, stai așa. O să vezi tu. Să vezi tu la ce mă refer. Parcă e și pe aici undeva pe mese, parcă se spawnează gloanțe. A, uite și acolo se spawnează gloanțe. A, da, după ce îl faci, Deci se spawnează sunt gloanțe. multe. Mă rog, acum, Ok, băi, băieți, acum o să mă bag eu undeva. Videoclipul ăsta a fost pentru testarea shotgun-ului. Următorul videoclip va fi pentru plinul mașinii. Și nu pentru să scap cu mașina, vedem noi cum o să reușim, pot să ia mai multe video să scap cu pe căsuță Da, sau landing. la shotgun a fost puțin mai ușor, că îți trebuie doar 3 piese și... Păi de-aia am început cu shotgun. E destul de OP, adică totuși 2 minute și 30 de secunde. Deci, băi, băieți, Hai, fă tu outro. Albert va face un videoclip în care scapă cu mașina. Da. Dacă voi fi și eu, Vedem.